telefonul ăsta. Iau-o la stânga, iau-o la dreapta, hai că vine muzica mea, măi, și mă duc și eu cu ea. Acesta ar putea fi sezonul tău. Doamne, nu până are bani, nu toată acasă. Ce-o scot, ahară, dulce, Și o piesă adevărată care este la valoare. Pentru voi am pregătit ceva și sună cam așa. Nebunia lui Jufel. bă, așa ți-l spune, bă, nu-i băiatul ăla, nu-i ăla de la cică, dar pe nu-i ăla de la cică. Și dacă te țin bine, hai vină lângă mine. Hai vină după mine. Și dacă te țin bine, hai vină lângă mine. Fă și tu la fel, că asta e nebunia lui Jufel. Dacă vin, vin, vin cu o sticlă de vin. Dacă vin, vin, vin să vă răcoresc puțin. Dacă vin, vin, vin cu o sticlă de vin. Dacă vin, vin, vin să vă leșin. Mătare în difuzoare. Mai trăiei pe Bogdan Daciu ăla. Nu știu. Nu, bă, ți-am zis că Fetele cu mini sus de masă și pe jos. Bikini, bikini să se vadă mai frumos. Mini, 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 hai toate fetele. Bikini, bikini, au rămas. bani tot aici. Și dacă te țin bine, Nu trebuie să bani tot hai vină lângă mine. Hai vină după mine. nu la 30 de lei. Și dacă te țin Am bine, cerut la orice 20. hai vină lângă mine. Când mergem la lucru, să scadă tot de reacă. Scadă bani de acolo. Dar din nu știu ce boxează să putea scapă. Are bas, are șut, are pas. Uite pe ăla, am pula mea. E făcută pe măsura mea. Te aud, nu? Dacă ți la fel că asta este nebunia lui Jufel. Și dacă vină cu mine, e plăcerea mea că Te trăiești pe el. dacă te țin bine, hai vină lângă mine. Hai vină după mine. Și dacă te țin bine, hai vină lângă mine. Bogdan Danciu sau cum? Danciu sau cum îl cheamă pe ăsta? Bogdan Danciu. Și nu-i Bogdan Danciu. Ăsta. E unul care zice că nu știe să folosești telefonul, auzi. Ăla mă lată și cu plasmă, cu toate. Bogdan Danciu. Au, să-mi va. Stai să-i mut la asta. Și mașina să-i mut, că mă enervează. Stă... Au.
Hai calul. Hai și obosită. De-aia băi. Ulic. Ce-i? Ulic. De băi. Ulicule. De mă. Stai acum. Mă duc să... Hai să vedem care mai intru. Cu Bogdan Danciu sau... La care zice că nu știi să folosești telefonul. A zis că dat ca să intre în direct. Eu am mai zis că voi aveți poze de la profile din aștia. Ei la pauză suntem. Da. Maria mea scrie aici. Te salut, Cosmina, știu, Cosmina, că ești și tu. Ce am crezut că ăsta e cu ADR, am crezut că mai e unul cu numele meu. Da, Bogdan Danciu, știu, Bogdane Danciu. Iară să spui că nu știu să folosesc telefonul și calculatorul. Bine că știi tu să folosești. Petre, te salut, Petre. Petre. Îl salutăm pe Petre. Pe Cosmina întotdeauna o salut. Pe Cosmina o știu. Cosmina. Da. Imediat intrăm pe cameră. Cine e ăsta? Stai mă, mai altul. Cică leul leiulor. 1, 2, 3, 4. Leul leulor. Băi, ce oameni. Mă rog. Am dat invitație la Petre, dar nu știu Petre, de ce nu intrăm în direct. Nu, la Petre, am dat invitație. Mi-arată aici Petre, au urmărit mai puțin de 1 minut, Petre. Petre, dacă vrei intrăm în direct, dacă nu, ce să fac? Asta e. Na, care vreți intrăm în direct. Încă ceva și minute am zis. Andreea Elena și din jos scrie invers. Te salut, Andreea. A trimis un comentariu. Tu mi-ai scris, Andreea, ceva? Ia turbă, ce nu mai vine? Andreea s-a alăturat. Te salut și eu, Andreea. La Denis, te salut, Denis. Întotdeauna pe Denis să salut și eu pe Denis. Andreea, te salut, Andreea. Da, pe Denis întotdeauna l-am salutat și îl salut. Acum... Andreea, te salut, Andreea. Poți să scrii mesaj, Andreea. Da, că ți le citești și mesajele.
Ce îmi trimite mie asta, mă? Liberul tău nu poate fi rechiziționat și este rechiziționat în rezervă. Căutarea pentru următoarele 10 minute, deoarece ai putea include conținutul cu acene stantice sau de calitatea vizuală redusă. Aceasta, păi, n-am stat eu destul. Consestați. O latorează la mătită cu fai de capul. Ci că cu balea. Cosmina nu mai ești pe fir. Cosmina a rămas cu Andreea, care cu Andreea vrea să mai rămân cu Andreea. Andreea, fată și drăguță. Uite ce fată frumoasă. Andreea, te pop. Uite ce frumoasă. Și că a trimis 2 comentarii. Păi Andreea nu a trimis 2 comentarii, că Andreea stă și se uită la mine pe TikTok. Mi-a dat imioară. Mai Andreea, te țuc. Cosmina ceva și Cosmina scrie și tu Cosmina că TikTok-ul ăsta a luat o razna, că auzi că am intrat și 24 de ore, auzi, numai pe TikTok. Păi eu intru mai mult. Cosmina, nu mai înscrii. Ce îmi dă și mie ăsta? Vizabilitatea Live a fost recepționat timp de 10 minute. Live tot nu poate fi recepționat și este recepționat în rezultatul căutării. Ce are, bă, TikTok-ul ăsta, bă? Bă, dar TikTok-ul ăsta bău mai mult decât mine, bă, să-mi bat banii la bancă, dar n-am vorbit bulgar. Păcat de TikTok, aoleu, că TikTok-ul ăsta a luat o razna. Mă recepționează, auzi, nu, nu e bună. Eu nu știu, am luat o razna și TikTok-ul, hai să mă duc. Am luat o razna TikTok-ul, să-mi bat banii la bancă. Nu, bă, dar am luat o razna TikTok-ul. Aoleu, mai și dărâmăm ceva pe ei. Băi, îmi dă reacționat, auzi. TikTok-ul îmi dă reacționat, că stau cu becul stâns sau ce. Dar e camera pe spate, dar nu pula mea, că atât am de m-a reacționat, eu nu știu ce. Ei, băi, bulică meu, ce-i? Bă, l-a reacționat ce mi-a dat ăsta, bă, să-mi bat banii, bă. Ăștia-s nebun la TikTok, bă. Bine, dar n-am vorbit bulgar, nu nimic, că ce Doamne iartă, mă. Îmi dă mie recițul, zneala, și cum dracu zice. Bă, eu n-am mai văzut așa ceva, mă, filme cu proștii. Da, Andreea, Elena, și eu te salut, am văzut. Bă, da, Denis intră în Auzi, Denis, conținutul tău, Live, zice aici, conținutul Live de la Denis a fost recepționat în funcție de vârstă. Auzi, băi, Denis, tu ce vârstă ai, băi, Denis? O luat o razna TikTok-ul, bă. Uite aici mi-apare. Denis a fost recepționat în funcție de vârstă în cazul în care intră Live cu acest utilizator. Conținutul Live nu poate fi disponibil pentru public mai tânăr. Bă, a luat rău TikTok-ul ăsta, mă. M-am trezit eu din beție, dar TikTok-ul a luat rău. Că Denis până acum am mai vorbit cu tine, Live. Acum zice invers, că nu mai pot. Uite, conținutul Live de la Denis. Bă, TikTok-ule, tu cred că ai luat o raznă, mă. Păi Denis cum să fie minor? Dar n-are 3 ani. Verească, aoleu, ce dădui aici, nu știu, nu ce dădui, mai dau și la ăsta, drecu, mi-i spar și la ăsta farule. Bă, așa e pe TikTok, bă, asta e viața, ce să face, las că imediat vă preiau pe toți, mă, stai că nu mai cântă ăla, iau la stânga, că l-am preluat pe Bogdan ăla. Da,
că era vorba că era tânăr și încolo e un om ca și mine. S-a pus poza tânăr, ca să vadă cât e de frumos. Eu nu pot să-mi dau seama, am mai zis în direct, dar nu știu de ce. Îți pui poza... Îți pui poza tânăr și acolo tu arăți de 50 de ani, 40. No. Bă, dar nu mai merge muzica, bă, iau la stânga, iau la dreapta, ce păcurăți, mă, cu muzica, bă? Ei, dați muzica, bă, ce ați făcut? Și voi sunteți ca TikTok-ul, n-am vârstă, dar n-am 5 ani. Când era gagica mea aici, avea 20 de ani. Dă, unde, bă, dă drumul la muzică, bă, ce, o muri și ăsta în direct? Lasă-o dracu, că doar n-o muri și în reluare, bă, alo, ai de capul meu, că aici chiar că leșinăm. Eu leșin primul, stai mă, unde aia? Eu văd pe ăla care cântă. Ce era, mă, vreau? Da, e și-o de ăștia, mă, că și la Denis îmi dă 2 avertisment, de zici că Denis e minor. Pe doar ăla e mai mare, mă. No. Stai că imediat intrăm în direct, stai că-s cu țigara, când dau ăștia avertisment în betejală. Sporturilor cu noile ambalaje în ediție limitată. Ia un Danonino și hai la sport cu Dino. Stai când dau ăștia avertisment. Aș vrea să port mușchiul moale al unui... Eu nu știu ce are și TikTok-ul ăsta, cred că fi să-mi betară și ea, băură coniac ca mine. No. Încă o dată te salut, Cosmina. Cica Andreea Elena zice, care Denis? Băi, Denis din Germania, care Denis? Andreea, te-ai îndrăgostit de el? Că TikTok-ul zice într-un fel, doar cu el am mai intrat în direct. Acum mă apetizează ca și cum ar zice că e minor, dar nu e minor. Andreea, te-ai îndrăgostit de el? A? Du-te la el. În Germania stă, doar nu stă la mine acasă. Da. Andreea, cică, care Denis? Andreea, cum să fiu beat? Că de-abia m-am trezit. Andreea! Cică intră cu Denis, acum știi? Intră cu Denis, te așteaptă, știu. Mă, intră cu Denis, mă, intră cu Denis, mă, intră cu Denis, mă, intră cu Denis, mă, intră cu Denis. Andreea, cică ai băut și paia. Ce paia tu? Bă, dar iar îmi dă ăsta și avertiment. Intră cu Denis, mă, că te așteaptă. Bine, Andreea, dacă mă așteaptă... Dar, da, mă, e Andreea și cu Celine. Mi-era mai că știi să scrie pe românește. Eu nu știu, bă, ce cu ăștia de la TikTok, chiar pe bune vorbesc. A luat-o razna, îmi dă tot avertisment, da? Deci, Doamne, iartă-mă că n-am vorbit urât, nu nimica. Cu setația în desfășurare. Vizibil, liber. Eu nu pot să-mi dau seama. Emis pe 8 mai la ora 22 și 3 minute. Păi, dar eu n-am făcut nimic, bă. Așa e românul, mă. Ferească nemții, așa e. Hai că revenim, că ăștia îmi dau tot avertisment, dar eu n-am făcut nimic, bă, nici n-am voie să mai râd cu nimeni aici, mă, în direct. Îmi dă TikTok cu avertisment, că am închis camera sau de ce. Dar alții care stau și să iubești și să mozolezi pe ea, nu eu au văzut TikTok-ul. Mă vede pe mine, bă, ce mira, mă, pe mine mă vede toată lumea. Tot avertisment îmi dă, mă. Eu nu pot să-mi dau seama că, mă, că tot am zis că îi pun pe aia, gaia, pe
TikTok să vadă lumea. Îs gai care stau pe TikTok și se iubesc și au audiența mare și la ea nu le dă avertisment. Îmi dă mie. Eu ce dracu, mai prost, uite, iar. Nu, eu ți-am zis că aici la Bolon suntem. Dar mă rog, m-am trezit eu de la coniac și am bolonzit TikTok-ul în locul meu. Bă, cred că ăștia băură prea mult. Uite, iar îmi dă. Bă, du-te, bă, că TikTok-ul ăsta murim în direct. Și în direct și în relare iau la